Slava lui Dumnezeu stă în ascunde a lucrurilor, iar slava împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. Psalmul 115 e un text care m-a ajutat să înțeleg ceva care a făcut o schimbare în modul meu de a vedea viața creștină. A schimbat foarte multe lucruri. În sensul că am realizat din nou că de multe ori am crezut că așteptam să lucreze Dumnezeu și nu înțelegeam că e Dumnezeu care mă aștepta pe mine. Și de ce acest lucru? Nu pentru că Dumnezeu nu este puternic, nu pentru că nu este suveran, dar în suveranitatea Lui, în tot puternicia Lui, a ales, e o alegere care a făcut Dumnezeu. Și dacă Dumnezeu, El însuși, respectă această alegere, atunci, nerespectând această alegere, nu ne facem spiritual. Deși uneori așa vrem să pretindem. Psalmul 115, versetul 16. Cerurile sunt ale Domnului, dar, dar, pământul l-a dat fiilor oamenilor. Din Geneza. Și Dumnezeu a respectat mereu acest lucru. Pământul l-a dat fiilor oamenilor. De aceea pe pământ nu se întâmplă doar ce vrea Dumnezeu, cum unii pretind. Pentru că da, putem împinge, la fel cum putem exagera realitatea, bunătatea lui Dumnezeu, putem exagera la un moment dat faptul că Dumnezeu este atotputernic și să venim să zicem tot ce se întâmplă pe pământ vrea Dumnezeu. Nu este adevărat. Începând de la caderea lui Adam, când moartea a intrat în lume, nu e un lucru care Dumnezeu l-a vrut. Faptul că e în afara timpului, că nu a fost surprins, că știa că avea să se întâmple toate aceste lucruri, asta este un lucru. Dar nu poți să-mi spui că, de exemplu, toate crimele care se întâmplă pe pământ, Dumnezeu le vrea. Nu. Cerurile sunt ale lui Dumnezeu, pământul a dat fiii oamenilor. Ce se întâmplă pe pământ e ceea ce aleg fiii oamenilor să facă. Vedem în Scriptură. Dumnezeu care de multe ori, înainte să înceapă o lucrare, se duce și vorbește cu un om. De exemplu, Dumnezeu în Exod vorbește cu Moise, zice, am văzut suferința poporului meu, m-am coborât ca să-l izbăvesc. Și apoi zice, du-te, te voi trimite la Faraon. Dar stai un pic. Tocmai ai spus, ai coborât să-l izbăvești tu. Cum de Dumnezeu mai zice, vino acum Moise, te voi trimite la Faraon. Dumnezeu nu știa unde stătea Faraon? Nu cunoștea localizarea lui? Dar Dumnezeu nu se duce la Faraon. Dumnezeu se duce la Moise. Și zice, Moise, te trimit la Faraon. Nu e pentru că Dumnezeu nu era puternic să se ducă și să-l zdrobească pe Faraon sau să-l pedepsească, dar Dumnezeu respectă cuvântul lui. Acest teritoriu numit pământ a dat fiii oamenilor.
Când înțelegi asta, nu să te sperie când interacționezi cu un spirit. Pentru că atât spiritul și tu, dacă ai această lumină, știi că aici pe pământ tu ai autoritate, nu dururile. Dururile trebuie să treacă prin oameni ca să se manifeste aici pe pământ. La copiii lui Dumnezeu le este frică chiar de dururile. Și nu înțeleg că ei fiind om în viață pe pământ, au autoritatea aici pe pământ. Din păcate, cei care sunt, de exemplu, fii vacului acestuia, unii dintre ei au înțeles aceste lucruri. Au înțeles că chiar și întunericul are nevoie să treacă prin oameni, să facă rău care trebuie să facă, care vor să-l facă pe pământ. Și unii din ei, în bun voit, au zis, ok, vă ajutăm, în schimb, noi vrem asta. Ei au înțeles asta. Uneori îmi doresc a copiii lui Dumnezeu să se întâlnească cu anumite persoane care le vor demonstra că o parte din modul cum văd ei lumea nu ține, nu este real. Oamenii aici pe pământ, lor li s-a dat autoritate. Uite, e o activitate foarte importantă în viața copiilor lui Dumnezeu, care este rugăciune. De exemplu, dacă nu înțelegem acest aspect, că cerurile sunt ale lui Dumnezeu, iar pământul a dat fi oamenilor, nu să înțelegem rugăciune cu adevărat. În rugăciune care chiar de la Domnul Iisus, ce zice, ce ne învață? Voia ta să se facă pe pământ precum în cer. Pe dacă by default, dacă sau oricum, cum pretind unii, dacă oricum voia lui Dumnezeu se întâmplă pe pământ, de ce Domnul Iisus ne spune rugați-vă ca voia lui Dumnezeu să se facă pe pământ? Păi dacă oricum se face pe pământ, de ce să ne spui să ne rugăm să se facă? Dacă Domnul Iisus ne zice rugați-vă ca voia lui Dumnezeu să se facă pe pământ precum în cer, e pentru că tocmai pe pământ nu prea se face. Pentru că omul a ales să nu asculte de Dumnezeu. Și apoi o altă întrebare. Păi dacă, Doamne, tu vezi că voia ta nu se face pe pământ precum ești în cer, ești atotputernic, vino și corectează problema. Și Dumnezeu să spună, da, sunt atotputernic, dar respect cuvântul meu. Am zis, voi să stăpâniți. De aceea voi să mă chemați să vin. Când exagerăm, fără a ține cont de chiar ce Dumnezeu El însuși spune, credem că suntem spirituali. Când exagerăm concepte cum este suveranitatea, toată autoputernicia Lui și așa mai departe, credem că suntem spirituali, dar nu suntem. Pentru că chiar Dumnezeu El însuși se duce, de exemplu, la Abimelec și zice, uite, da soția lui înapoi, dar să se roage pentru tine, pentru că dacă el nu se roagă, și totuși Dumnezeu îi vrea bine lui Abimelec, dar are nevoie de rugăciunea lui Avram, ca să însănătoșească pântecele femei din casa lui Abimelec, care el însuși Dumnezeu a lovit, din pricina lui Sara.
Deci când a lovit, a avut motiv. Dar ca să îi însănătocească, are și nevoie de un alt motiv. Și acest alt motiv este un om care se numește Avram. Roagă-te. Deci această imagine a Dumnezeu care oricum face ce vrea, când este exagerată, unde ne duce? Ne duce să ne gândim. Oricum, că mă rog, nu mă rog. Că postez, nu postez. Că fac asta sau nu. Ce rost are? Că până la urmă, Dumnezeu face ce vrea. Când este exagerată, rugăciunea nu mai are niciun sens. De asta, pentru că nu citim atent Scriptura, pentru că vom vedea Dumnezeu de multe ori în poziție de așteptare ca omul să facă ceva, că el să intervină să facă exact ce vrea el să facă. Când îi zice lui Avram în Geneza, nu, lui Abimelec, omul ăsta să se roage pentru tine, dorința lui Dumnezeu era că casa lui Abimelec să fie vindecată. Nu vrea să fie lovit. Când Abimelec îi zice, dar omul mi-a zis că este sora lui, am lucrat cu mâinile necurate. Dumnezeu zice, da, știu. De aceea nu te-am îngăduit să te atingi de ea. Știu că ai fost cam păcălit în problema aceasta. Totuși, trebuie să se roage pentru tine. Apropo. Dumnezeu zice lui Abimelec. Aș vrea să vă gândiți la asta. Dumnezeu zice lui Abimelec. Ok. Omul ăsta care te-a mințit, că e sora lui, trebuie să se roage pentru tine. Ca eu să vindec casa ta. Știu că oamenii religioși nu le place astfel de adevăr. E scris alb-negru pe Biblia ta. Geneza. Hai că îți dau capitolul, nu vreau să fiu prea lung, dar îți dau imediat capitolul. Trebuie să fie Geneza Geneza 20. Citește Geneza 20 spre sfârșit acolo. Ce vreau să zic că e bine că Avram a mințit? Nu zic asta. Dar uneori oamenii exagerează prea mult anumite lucruri încât îți spun, dacă nu ești fără nicio pată, dacă nu ești ca și un cristal, Dumnezeu nu o să lucreze prin tine. De aceea am menționat că, uite, Avram nu era neapărat ca un cristal. Da, era un om al credinței, dar uite, într-o situație unde i-a fost frică, a mințit. Și totuși Dumnezeu zice lui Abimelec, omul ăsta, dacă nu se roagă, casa ta nu. Deja casa ta este lovită. Eu am lovit-o. Dar ca să o vindec, omul ăsta trebuie să se roage. Și pot să mă duc în Scriptură să-ți arăt texte și texte, după texte, unde Dumnezeu așteaptă ca un om să facă ceva, că el, Dumnezeu, să facă oricum ce își dorește. Deci, atenție să nu exagerăm. Pentru că e la fel de periculos când exagerăm, de exemplu, că Dumnezeu este bun, nu poate trimite oameni iad. La fel putem exagera. Dumnezeu este suveran, nu contează ce faci tu. Oricum se întâmplă, face El ce vrea. Bun, în multe texte din Scriptură văd că El așteaptă ca omul să facă ceva. Sper să fie înțeles corect. Nu zic că Dumnezeu nu este suveran. Nu zic că Dumnezeu nu este atotputernic. Dar grijă cu exagerare. Care ce face? Pune om într-o poziție de zero, de victimă, de slab, de calcat în picioare. Pentru că îi se ia ceea ce Dumnezeu i-a dat. Stăpânire pe pământ. Vezi Dumnezeu care spune, vreau să arate slava mea. Dumnezeu vrea să-și arate slavă. Zice, voi arata slava mea.
prin faraon care vine. O zice, ca să nu fiu lung, dar te duci acolo, citești în Exod, Dumnezeu zice, voi face că faraon să vină după voi și voi face să arate slava mea. Deci, oricum Dumnezeu vrea deja să facă o minune acolo. Și totuși, până Moise nu a ridicat toiagul, nu s-au despărțit mare. Pentru că odată ce Dumnezeu i-a conferat sau i-a dat această autoritate, când i-a zis lui Moise, te pun ca și Dumnezeu pentru faraon și Aaron va fi procul tău. Dumnezeu a respectat asta. A zis, Moise, ridică toiagul. Eu sunt gata. Eu vreau să-mi arăt slavă. Nu că nu vreau, dar respect autoritatea care ți-am dat. Până nu ridici toiagul, nu se întâmplă nimic. E în Biblia ta. Dumnezeu nu zice, ok, Moise, cam întârzi, ok, eu mă grabesc, nu contează că faci tu sau nu, eu mă duc și fac. Așa e prezentat de multe ori Dumnezeu. Dar nu e Dumnezeu din Scriptură. Când Dumnezeu îți conferă autoritate, El însuși respectă ce ți-a dat. De aceea putem avea 1000% încredere într-un astfel de Dumnezeu. Pentru că respectă mereu cuvântul lui. Și când oameni hiperreligioși exagerează astfel de lucru, de fapt ceea ce fac ei, prezintă un Dumnezeu, ei nu-și dau seama, dar prezintă un Dumnezeu care nu respectă ce zice. Iar Dumnezeu nu este așa. Dumnezeu respectă cuvântul lui. Totdeauna. Que Dieu te bénisse. Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slava împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze.